Oameni buni, uitați cum mă gândesc eu la voi și cu clipul ăsta vă las și o idee de afacere. V-ați întrebat vreodată ce ați face un mâine dacă ați lua de la zero? Nu v-ați întrebat. Păi haideți că vă dau tot eu o idee. Eu personal, dacă aș lua mâine de la zero, aș actua simplu. În Google Maps, dacă te uiți, multe site-uri nu au, multe afaceri nu au site web. Ce aș face eu? Aș suna la toată lumea, telefoane, dintr-o mie de telefoane cu siguranță găsesc 10 clienți. Și mă bag pe inteligența artificială. Ce vreau? La pizzerie. Construiește o pizzerie, bla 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 bla. În 20 de minute am site-ul omului la gata. Un serviciu de genul să ia între 200 și 500 de euro. Foarte simplu de operat. Poftim. Puneți mâna la treabă, nu mai stați acasă și dați din taste la calculatoare degeaba. Faceți bani.